In Colossians chapter 3, Paul Și în Coloseni capitolul 3, he tells us that there are several sins that we need to put off from our lives. Apostol Pavel vorbește despre păcate pe care ar trebui să ne descătușăm sau să le lăpădăm din viața noastră. And then in verse 17 he lists several things that we need to put on in our lives. Și în versetul 17 ar trebui să ne îmbrăcăm cu alte lucruri, păcate care trebuie să ne dezbrăcăm și altele să ne îmbrăcăm cu alte lucruri să ne îmbrăcăm. And one of those characteristics is the word humility. Și una din aceste caracteristici pe care le găsim în versetul 17 este umilință, smerenie. Now let me tell you, I don't feel qualified to teach about humility. Sunt onest cu voi, nu sunt calificat să învăț despre umilință. None of us ever arrive where we're humble all the time. Niciunul dintre noi cred că nu am ajuns la acel nivel de umilință pe care de fapt îl așteaptă Domnul Iisus de la noi. And to be honest with you, și fiind sincer cu voi, my experience is that Moldovan pastors are far more humble than American pastors am are. observat că păstorii din Moldova sunt mult mai umili, mai smeriți decât păstorii din Statele Unite. But the truth of the Scripture is true for all of us. Dar adevărul Scripturii este adevăr pentru toți, și pentru cei din stat și pentru cei din Moldova. And so I want to focus a little bit on what the Lord asked us in this area of humility. Și aș vrea să privim la acest domeniu și ce așteaptă Dumnezeu cu privire de la noi cu privire la umilință. I don't know if you agree with me, but I believe that nu știu dacă sunteți de acord cu mine, dar eu cred one of the greatest issues that pastors face is dealing with the issue of pride. Cred că una dintre provocările pe care le confruntă și le are un păstor e provocarea mândriei, pentru că totdeauna se confruntă cu mândria. And that's why this subject is brought up over and over in the scriptures. Acest subiect este descris și discutat din nou și din nou în Scriptură. When the Apostle Peter wrote his book, când Petru a scris epistola sa, in 1 Peter chapter 5, în 1 Petru capitolul 5, he gave some admonitions specifically to pastors. Și a dat niște sfaturi sau porunci în mod specifice păstorilor. So I want us to look at the first 7 verses of chapter 5. Și aș vrea să privim la primele 7 versete din 1 Petru, capitolul 5. And see what Peter has to say for us. Și să vedem ce are de spus Petru față de noi. Sau Petru. We'll read those verses. Primele first 7 verses. Yeah. First Peter, right? Yeah, 1 Peter 5. Sfătuiesc pe prezbiteri dintre voi, eu, care sunt un prezbiter ca și ei, un martor al patimilor lui Hristos și părtaș al slavei care va fi descoperită, păstoriți turma lui Dumnezeu care este sub paza voastră, nu de silă, ci de bunăvoie după voia lui Dumnezeu, nu pentru un câștig mârșav, ci cu lepădare de sine. Nu ca și cum ați stăpâni peste cei ce v-au căzut la împărțeală, ci făcându-vă pildă turmei. Și când se va arăta păstorul cel mare, veți căpăta cununa care nu se poate vesteji a slavei. Tot așa și voi, tinerilor, fiți supuși celor bătrâni și toți în legăturile voastre să fiți împodobiți cu smerenie, căci Dumnezeu stă împotriva celor mândre, dar celor smeriți le dă har. Smeriți-vă, dar sub mână tare a lui Dumnezeu, pentru ca la vremea Lui El să vă înalțe. Și aruncați asupra Lui toate îngrijorările voastre, căci El însuși îngrijește de voi. This passage is packed with several exhortations for us as pastors. Acest pasaj este bogat și plin cu mai multe sarcini sau
datorii sau chiar porunci pe care noi ar trebui să le facem ca și I păstori. want to just point out a few of them. Și haideți să ne uităm la câteva dintre aceste avertizări sau la aceste lucruri. As pastors, it's important for us, as verse 2 says, that we are eager to serve. În versetul 2, noi, în primul rând, suntem chemați să slujim. It is important for every pastor to have a heart to serve other people. Este important ca și păstori să avem o inimă slujitoare, slujim pe alții, slujim pe oameni. And then verse 3 tells us how to serve others. Iar în versetul 3 ne spune cum ar trebui să slujim altora. It says, not lording it over those that are entrusted to Nu you. ca și cum ați stăpâni peste cei ce v-au căzut la împărțeală. It's important for us as pastors to see our role properly. E important ca și păstor să înțelegem corect rolul nostru de păstori. We do have a lot of authority as pastors, but we must have compassion for the people that we Noi serve. avem destul de multă autoritate ca și păstori, dar în același timp ar trebui să avem acea compasiune față de cei cărora le slujim. In verse 5 he says, all of you clothe yourself with humility toward one another. Iar în versetul 5, Petru ne spune, fiecare dintre noi să ne îmbrăcăm cu smerenie. Dumnezeu stă împotriva celor, fiți împodobiți cu smerenie. Here Peter is using the same kind of language that Paul uses in Colossians chapter 3. Petru folosește același limbaj pe care îl folosește Pavel în Coloseni capitolul 3. He says, humility is something that we need to clothe ourselves with. Umilința e ceea ce ar trebui să ne îmbrăcăm cu. And then he gives us the reason for that. Și ne dă și motive de ce ar trebui să ne îmbrăcăm cu umilință, să ne împodobim. Because God opposes the proud, but gives Pentru că grace to the humble. Dumnezeu stă împotriva celor mândre, dar celor smeriți le dă har. Here Peter is quoting Proverbs 3:34. Și aici Petru citează Proverbe, capitolul 3, Yeah, 3:34. 3, Yeah, Proverbs 3:34. 3 cu versetul 34. And then in verse 6, Apoi în versetul 6, he exhorts them to humble themselves, therefore, under God's mighty hand. Petru spune, smeriți-vă, dar sub mână tare a lui Dumnezeu. Notice here that humility is something that we have to choose. Umilința is not or is? It is. Umilința e ceva ce ar trebui să alegem. It doesn't come naturally to us. Umilința nu vine în mod natural peste noi și ne face să fim caracterizați de ea. What comes naturally to us in the flesh is pride. Ceea ce vine în mod natural în trupul nostru, în firea noastră și ne caracterizează pe noi adesea este mândria. It's supernatural for us to have humility. Dar ca să fim caracterizați de umilință, e o problemă supranaturală. E o chestiune supranaturală. Notice in verse 9, Și uitați-vă în versetul 9. verses 8 and 9, where it talks about, De fapt, în versetele 8 și 9, it describes Satan as a roaring lion. vorbește despre Satan, despre diavolul care caută ca un leu și răcnește și caută să înghită. Seeking to devour. Deci răcnește și caută să înghită. And one of the ways he devours us as pastors is to allow us to have pride in our lives. Și una dintre metodele pe care Satan reușește să ne înghită ca și păstori e atunci când păstorii devin mândri. So I think one of the greatest threats we have as pastors is the sin of pride. Și cred că unul dintre marele strese pe care le au păstorii e păcatul mândriei. Let me give you a definition of pride. Haideți să scriem o definiția mândriei. Ce este mândria? Pride is when sinful human beings aspire to the status and position of God. Mândria este
atunci când ființa umană caută să stea sau să ia poziția lui Dumnezeu and refuse to acknowledge their dependence on God. și refuză să recunoască că depinde de Dumnezeu. Sau refuză să recunoască dependența de Dumnezeu. Let me call your attention back to verse 5 in 1 Peter 5. Să ne întoarcem la versetul 5. 1 Petru 5 cu 5. It- Would you like to repeat the definition? Yes. Pride is when sinful human beings Când ființa umană, ființa păcătoasă a omului caută să ia locul lui Dumnezeu, aspire to the status and position of God. dorește să ia statutul și poziția lui Dumnezeu și de asemenea refuză să recunoască că are nevoie de dependență de Dumnezeu sau refuză dependența de Dumnezeu. Deci ia tot suficient, omul ajungea tot suficient, nu are nevoie de Dumnezeu, nu are nevoie să depindă de El. And so in verse 5 he says În versetul 5, Petru spune, that God opposes the proud. Dumnezeu stă împotriva celor mândre. Now think about that for a moment. Acum gândiți-vă pentru o clipă la acest lucru. If I ask for volunteers in here, Dacă aș ruga pentru unii sau unii dintre voi să slujească ca și voluntari. who wants to be on God's team and who wants to be on the opposing team? Și dacă aș întreba cine ar vrea să fie în echipa lui Dumnezeu, ca să lucreze pentru Dumnezeu, și cine ar vrea să fie împotriva lui Dumnezeu și să fie în echipa diavolului, ca să meargă împotriva lui Dumnezeu. Obviously, most of us would say, I want to be on God's team. Probabil că fiecare dintre voi ați zice, vreau să fiu de partea lui Dumnezeu, în echipa lui. But this passage says, every time I'm prideful, I'm in opposition to God. Dar textul spune că ori de câte ori ajung să fiu mândru, mă aflu în echipa celor care se împotrivesc lui Dumnezeu, care merg împotriva lui Dumnezeu. Pride always puts us in opposition to God. Mândria totdeauna merge în opoziție cu Dumnezeu. Proverbs 8 verse 13 says, you don't need to turn there. În Proverbe 8 cu versetul 13 spune, It says, I hate pride and arrogance. urăsc mândria și aroganța. In Proverbs 16:5 it says, Și în Proverbe 16 cu 5 spune, the Lord detests all the proud. orice inimă trufașă este o scârbă înaintea Domnului. And Proverbs 16:18 says, Și în versetul 18 cu 16 cu 18 spune, mândria merge înaintea pieirii și trufia merge înaintea căderii. so when you add all of these verses up, Când noi avem toate aceste texte și într-un fel le neglijăm yeah, pride sau is something le that God, înțelegem. He opposes it, He hates it, He Acest detests it. cuvânt ne spune de fapt că mândria e ceva care merge împotriva lui Dumnezeu și Dumnezeu urăște acest lucru. And it leads to our destruction. Și ne conduce la distrugerea noastră. You know, and pride is common to all of us. Mândria nu scutește pe nimeni, ea vine peste toți. In fact, pride came in even before the world was created. Și părerea mea e că mândria a intrat în lume chiar înainte de a fi creat pământul, lumea. You know the story of the fall of Satan from Știți heaven. istoria căderii lui Satan, a lui Lucifer. And Satan was kicked out of heaven because of Și pride. Satan a fost aruncat din cer pe pământ din cauza mândriei. He wanted to exalt himself above God. A vrut să se înalțe mai presus de Dumnezeu. But not only Satan, as soon as the world was created in Genesis 1 and 2, Și nu doar Satan, dar după ce a fost creat universul și în Geneza 1 și 2, după ce a creat Dumnezeu omul,
we're told that the first two humans that God created Vedem că primul om, Adam și Eva, and care a fost creat de Dumnezeu, those two humans chose to sin. acești doi oameni, Adam și Eva, au decis, au ales să păcătuiască. And the verses there tell us that they chose to sin because they wanted to be like God. Și ei au ales să nu asculte de Dumnezeu pentru că au dorit să fie ca Dumnezeu. So even in the Garden of Eden, pride was a problem. Chiar în grădina Edenului descoperim mândrie ca o problemă. Mândrie era o problemă. And pride is common to all of us. Și mândria a afectat pe toți. To those of us who aren't very important, Pe cei care se consideră că nu sunt atât de importanți, mândria i-a afectat. and for those who at least think they're important. Și pe cei care, cel puțin, cred că sunt oameni importanți, mândria tot i-a afectat și pe ei. Think about the disciples. Gândiți-vă și hai să ne imaginăm puțin, să ne gândim la ucenicii Domnului Iisus. We have a great respect for the disciples. Noi avem un respect deosebit față de ucenici. In fact, at times we call them Saint Peter and Saint Paul and Saint John. Sunt momente când noi numim Sfântul Apostol Petru, Sfântul Apostol Ioan. But let's read a story about them in Mark chapter 10. Dar hai să privim o situație din viața lor descrisă în Evanghelie după Marcu, capitolul 10. Read verses 35 to 44. Versetul 35 through 44. 35 până la 44. Marcu 10 de la 35 până la 44. Fiii lui Zebedei, Iacov și Ioan au venit la Iisus și le-au zis: Învățătorule, am vrea să ne faci ce-ți vom cere. El le-a zis: ce voiți să vă fac? Dă-ne, le-a zis ei, să ședem unul la dreapta ta și altul la stânga ta, când vei fi îmbrăcat în slava ta. Iisus le-a răspuns: nu știți ce cereți. Puteți voi să beți paharul pe care am să-l beau eu? Sau să fiți botezați cu botezul cu care am să fiu botezat eu? Putem, au zis ei. Și Iisus le-a răspuns: este adevărat că paharul pe care îl voi bea eu, îl veți bea, și cu botezul cu care voi fi botezat eu, veți fi botezați. Dar cinstea de a ședea la dreapta sau la stânga mea nu atârnă de mine să o dau, ci ea este numai pentru aceea pentru care a fost pregătită. Cei 10, când au auzit lucrul acesta, au început să se mânie pe Iacov și pe Ioan. Iisus i-a chemat la el și le-a zis: știți că cei priviți drept cârmuitori, mai mari lor le poruncesc cu stăpânire, dar între voi să nu fie așa. Ci oricare va vrea să fie mai mare dintre voi, să fie slujitorul vostru. Și oricare va vrea să fie cel dintâi între voi, să fie robul tuturor. Căci Fiul omului n-a venit să îi se slujească, ci El să slujească și să-și dea viața răscumpărătoare pentru mulți. So in this story, James and John, two of the three inner disciples in the inner circle with Jesus, James and John. Deci Iacov și Ioan erau parte din acei 3 ucenici pe care Domnul Iisus Hristos îi implica în anumite situații speciale. And they go to Jesus and request that He allow them to sit on the right and left hand of Him in glory. Și ei au venit la Iisus cu cererea aceasta ca atunci când va fi Iisus în slavă, să li se permite să stea unul la dreapta și altul la stânga lui. And then the other 10 disciples, it says they were indignant that they asked that. Biblia spune că ceilalți 10 s-au mâniat. But you know, in another passage, it describes that on their way, right before they had the Lord's Supper, they had a discussion about who was the greatest. Dar știm că avem și o altă ocazie unde ucenicii se certau și discutau între ei cine va fi mai mare. It sounds like a bunch of preachers at a pastor's conference. E ca o conferință de păstori care s-au adunat împreună, Arguing about who preaches the greatest sermons. care se ceartă
cu privire la cine a predicat cea mai puternică predică. But notice how Jesus corrects them. Dar observați și aș vrea să vedeți cum Domnul Iisus Hristos îi corectează, îi învață. He says in verse 43, În versetul 43, dar între voi să nu fie așa. whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be first must be slave of all. Oricare vrea să fie mai mare între voi, să fie slujitorul vostru. Și oricare vrea să fie cel de tâi între voi, să fie robul tuturor. And then he says that I have come not to be served, but to serve as a ransom for many. Și apoi spune, am venit nu ca să mi se slujească, ci ca să slujesc și să-mi dau viața pentru mulți. So when we acknowledge that we struggle with pride, Când recunoaștem că ne confruntăm cu păcatul mândrie, we're in good company. ne aflăm într-o companie bună. Even the disciples struggled with this issue. Chiar și ucenicii s-au confruntat cu acest păcat, cu această problemă. And so because pride is such a danger for us as pastor, Pentru că mândria este o chestiune foarte periculoasă pentru noi ca și păcat. it's important for us to understand how to develop humility in our Este life. important și să înțelegem și cum să dezvoltăm umilința în viața noastră. In Isaiah 66 verse 2, În Isaia, I'll just capitolul 66 cu versetul 2, profetul Isaia spune: God says, "This is the one to whom I will look, he who is humble and contrite in spirit and trembles at my word." 66 verse 2. 2. Dumnezeu spune, iată spre cine îmi voi îndrepta privirile, spre cel ce suferă și are Duhul mâhnit, spre cel ce se teme de cuvântul meu. Aici Duhul mâhnit în engleză se referă la Duhul smerit. And then in James 4:6 it says, God gives grace to the humble. Și apoi în Iacov 4:6 spune, Dumnezeu dă har celor smeriți. So just as God hates and detests pride, După cum Dumnezeu urăște mânia, he looks to and he gives grace to the humble. tot așa El caută, apreciază și dă har celor smeriți. So what is humility? Ce este umilința? Let me give you a brief definition. Și aș vrea să vă dau o definiție scurtă. Ce este umilința? Humility is honestly assessing ourselves in light of God's holiness and our sinfulness. Umilința este o recunoaștere onestă sau sinceră despre ceea ce suntem noi în lumina sfințeniei lui Dumnezeu. O recunoaștere sinceră, onestă despre ceea ce suntem noi în lumina sfințeniei lui Dumnezeu. Când ne comparăm cu sfințenia lui Dumnezeu și recunoaștem cu adevărat cine suntem noi. So pride comes when we compare ourselves with others. Mândria vine atunci când ne comparăm cu alții, But humility comes when we compare ourselves with God. dar umilința vine atunci când noi ne comparăm cu Dumnezeu. When we understand the holiness of God Când înțelegem sfințenia lui Dumnezeu and our sinfulness, și recunoaștem păcătoșenia noastră, we have no other response but humility. nu avem alt răspuns decât răspunsul umilinței. John Stott, who was a theologian in Great Britain, John Stott, care a fost un teolog în Marea Britanie, he wrote this. a scris: He says, at every stage of our Christian development, orice etapă a dezvoltării creștine and in every sphere of our Christian discipleship, și în orice împrejurare sau sphere, what's mean sphere? Orice sferă a creștinătății, pride is the greatest enemy
and humility our greatest friend. Mândrie este cel mai mare dușman, iar umilința este cel mai mare prieten. Until we see pride as the enemy, we'll never experience humility. Până nu vom vedea mândria ca și un dușman, nu vom avea parte de a experimenta umilința. C.S. Lewis wrote this. C.S. Lewis a scris: Humility is not thinking less of ourselves. Umilința nu înseamnă a ne considera pe noi mai lipsiți de importanță sau mai prejos, mai lipsiți de importanță. But thinking of ourselves less. Dar înseamnă să ne gândim la noi că suntem mai prejos decât sau să ne Să nu gândim pe noi mai jos, dar să gândim mai puțin de noi. Okay. Yeah, so Umilința nu înseamnă să ne gândim că mai prejos decât noi. Nu știu dacă așa am înțeles, dar să ne concentrăm mai puțin la noi și să ne gândim despre noi. Sau la noi. Asta a You fost. can't get the exact words in translation, so you lose the power of the quote. That's yes, yes. It's a great quote, but it probably didn't translate well. And the essence of the point is this. Deci, de fapt, ideea e aceasta. The more we think about Cu ourselves, cât mai mult ne gândim la noi, the more prideful we get. cu atât mai mult ajungem să ne mândrim. The more we think of others, Cu cât mai mult ne gândim la we alții, experience the humility that God experimentăm wants us to mai have. multe umilință pe care Dumnezeu așteaptă să o experimentăm, să o avem. Yeah. And so, now what I want us to turn to is two passages in the Bible where we get the greatest example of humility. Aș vrea să privim la două texte din Biblie în care ni se oferă două mari exemple a umilinței. One is in John 13, where it gives an illustration of Jesus' humility with his disciples. În Ioan capitolul 13, Evanghelia după Ioan capitolul 13, ni se dă această ilustrație a umilinței Domnului Isus. And then in Philippians chapter Și 2, apoi, Filipeni capitolul 2, where it gives the theological reasons about that describes Jesus' humility. ni se dă un motiv teologic descriind umilința Domnului Isus. The John 13 passage, I don't think we have to read. You're very familiar with that story. Ioan, Evanghelia după Ioan capitolul 13. This is when the disciples came in for E momentul când ucenicii au venit în camera de sus the meal with the Lord. ca să ia cina împreună cu Domnul Isus. And apparently they didn't have a servant there to wash Și the n-au feet. avut un slujitor, un rob care să li se spele picioarele. Which was their custom. Asta era obiceiul la ei atunci. And apparently none of the disciples were willing to humble themselves and do this holy task. Unul dintre ucenici nu era gata să se smerească și să ia legheanul și să spele picioarele. And the scripture tells us that Jesus then Și apoi, takes off his robe. Textul ne spune că Isus a luat ștergarul, And then he washes the feet of his a disciples. spălat picioarele ucenicilor. It's almost comical though when he comes to the apostle Peter. Este comic când citești textul și vezi cum vine Domnul Isus la Petru. When he comes to Peter, Peter refuses Și Petru refuză. and says, "You'll never wash my Și îi feet." spune, niciodată n-ai să-mi speli picioarele. But Jesus says, "If I don't wash your feet, you're not a part of me." Și Domnul Isus a spus, dacă nu-ți spăl picioarele, nu ești parte cu mine. So Peter says, "Well, then not just my feet. Atunci, Give me a bath." doar picioarele. Îmbăiază-mă, spală tot și trupul. I think we can identify with Peter. In his pride, he was saying no, but in his humility, he wanted all of Jesus. A spus nu, dar în același timp în umilință a zis vreau tot. Vreau să am tot parte de Isus. And so Jesus uses this event as a teachable moment with his disciples. Și Domnul Isus îi învață printr-o lecție practică pe Isus, pe ucenici. He says, as your Savior and Lord, I'm willing to humble myself and do this. După cum eu sunt Domnul, Mântuitorul vostru și m-am smerit spălându-vă picioarele, And he tells the disciples,
go and do likewise. Și le-a spus, mergeți și faceți și voi la fel. And this is a passage we as pastors have to really understand and grasp. Acesta este pasajul unde, ca și pastori ar trebui să-l înțelegem și să-l aplicăm în viața noastră. Because we need to be willing to humble ourselves even to a holy task like washing someone's feet. Să dorim să ne umilim chiar dacă avem de a face cu aceeași sarcină pe care a avut-o Iisus, spălând picioarele altora. Next, I want us to look at Philippians chapter 2. Chiar în Filipeni, capitolul 2, este al doilea pasaj. This is one of the most beautiful passages in all the Bible. Este un pasaj atât de minunat, unul dintre cele mai frumoase pasaje din Biblie. It's one of the Christological passages. Este un pasaj cristologic, un text cristologic. Kind of like what Jason spoke on this morning, Colossians 1:15 and following. Jason a predicat în dimineața aceasta din Coloseni. But this passage tells us Acest text ne spune and describes how Jesus expressed his humility. și ne descrie cum Domnul Iisus Hristos a exprimat umilința. If you'll read verses 5 through 11. Versetele 5 la 11. Să aveți în voi gândul acesta care era și în Hristos Iisus. El, măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La învățășare a fost găsit ca un om. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea și Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat numele care este mai presus de orice nume, pentru ca în numele lui Isus să se plece genunchi a celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl că Iisus Hristos este Domnul. Amen. What a beautiful passage. Este un text minunat, nu-i așa? But look back at verses 3 and 4. Ia uitați-vă în versetul 3 și 4. Nu faceți nimic din duh de ceartă sau din slavă de șartă, ci în smerenie, fiecare să privească pe altul mai pe sus de el însuși, fiecare din voi să se uite nu la foloasele lui, ci la foloasele altora. So he gives the illustration of what he commands us to do in verses 3 and 4. Așa că Domnul Iisus ne dă acel tablou și acele porunci ce ar trebui să facem prin versetele 3 And și 4. especially as pastors, these apply to us. Do nothing out of selfish ambition. Ca și păstori, aceste versete se aplică la noi, să nu facem nimic din duh de ceartă. Consider others better than Și yourself. să privim pe alții mai presus decât noi înșine. That is an attitude we have to learn as E pastors. o atitudine pe care trebuie să o învățăm ca și păstori. It doesn't mean that everyone is better than you are. Nu înseamnă că altul e mai bun decât tine, But our attitude should be that we serve them because we consider them better than ourselves. ci noi slujim pe alții pentru că îi considerăm pe alții mai presus decât noi înșine. That's what Jesus did with the disciples. Aceasta a făcut Domnul Iisus și a slujit pe ucenici. The greatest man who ever lived Cel mai mare om care a trăit pe pământ humbled himself before his disciples s-a smerit în fața ucenicilor by săi, washing their feet. spălându-le picioarele. That's what ministry should be all about. Aceasta ar trebui să fie caracterizată slujirea noastră. A willingness to follow the example Dorința of Jesus, de a urma exemplul Domnului Iisus. to get down and get our hands dirty in ministry. Să ne smerim și să îi slujim pe alții. You know, in this passage about Jesus, it said he didn't consider equality with God something to be grasped. În textul acesta, versetul 6 spune că nu s-a considerat ca deopotrivă cu Dumnezeu. You know, I kind of picture how this could have taken place when the Father
tells the Son that He's coming to earth, and picture Jesus standing there and say, "Oh no, I don't want to do that. I'm better than those people. They don't deserve me leaving the glories of heaven and coming to Eu earth." încerc să imaginez acel scenariu când Tatăl îi spune Fiului, uite, trebuie să mergi pe pământ și să-și dai viața pentru omul pe care l-am creat. Și Domnul Iisus, ca reacție, zice, eu nu vreau să merg, eu sunt mai bun decât oamenii aceștia. Deci ar trebui să fac lucrul acesta. Instead it says, He made Himself nothing. Domnul Iisus Hristos n-a făcut lucrul acesta, ci nu s-a considerat deopotrivă cu Dumnezeu, s-a smerit și s-a făcut rob. He gave up all the rights and privileges as the Son of God. El a renunțat la cele drepturi și privilegii ca și fiu al lui Dumnezeu. So that He could come here to the earth. Pentru ca să vină pe pământ, aici. And become obedient to death. Și a fost ascultător până la moarte. That's an interesting phrase. Este o frază, o expresie interesantă. Nobody in here can become obedient to death. Nimeni din cei care suntem aici nu poate spune că e ascultător până la moarte. We don't have any choice in that matter. Nu știu dacă chiar avem și o alegere în privința aceasta. But Jesus did. Dar Domnul Iisus, He chose death. Domnul Iisus El a ales moartea. For our behalf. A ales moartea în locul nostru. One of my favorite verses in the Bible is Luke 9:23. Unul dintre versetele favorite din Biblie pentru mine este Luca, capitolul 9, versul 1. It said chapter 9, verse 23. Luca 9 cu 23. It says, "If anyone wishes to come after me, he must deny himself and take up his cross daily and follow me." Dacă voiește cineva, apoi a zis, dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. And that's what it means for us to develop humility in our life. Și aceasta înseamnă pentru noi să dezvoltăm calitatea, virtutea umilinței în viața noastră. We deny self. Ne lepădăm de sine, and take up our cross and follow Jesus. Luăm crucea și urmăm pe Iisus. That's God's call to every believer. Dumnezeu a chemat să facă lucrul acesta. A chemat pe fiecare creștin să facă lucrul acesta. But especially to us as pastors. Dar în mod special ne cheamă pe noi ca și păstori. That we will deny ourselves. Să ne lepădăm de noi înșine. And take up His cross and follow Him. Să ne luăm crucea în fiecare zi și să urmăm pe Iisus. I have run out of time. Eu am trecut deja de timp. So let me just, we got about 3 minutes left. Avem 3 minute to see care au rămas. if you have a comment or a question that Dacă you might aveți un want to ask. comentariu sau o întrebare în legătură cu subiectul pe care l-am discutat în aceste 3 minute. Aici, la Ioan spune că dacă Domnul Iisus Hristos spune că așa se face și voi. Mulți practică spălarea picioare în alte biserici, la Adventist, de la noi nu se practică. Cum putem să explicăm dacă noi, Domnul Iisus spune să faci și voi? Așa. Noi nu facem așa. You mentioned about the wash feet and Jesus said, so you do as I did. And we as Baptists, we don't wash feet in our church. Right. How do you explain this? Yes. Well, I would explain that for the same reason we don't wear robes and sandals. That was their culture. That's what they did. Eu am aceeași explicație că noi nu ne îmbrăcăm în robe și în sandale. Pe asta nu aveți roabă și n-ați venit în roabă. Aveți sandale, dar nu sunt ca sandalele Domnului Iisus. But in their culture, they wore total diferit. Cultura lor, ei umblau în roabe și sandale. They wore sandals and the roads were dirty and their feet needed to be nu erau washed. nici betonate, nici asfaltate, ci prăfuite. The point is that He met their need. Și ideea e că Domnul Iisus a împlinit nevoia lor. Trebuia cineva să le spele picioarele și El le-a spălat. Aia era nevoia.
Aia era nevoie. Da. Cum să nu uităm că trebuie să ne smerim? Cum dumneavoastră, practic, nu uitați în fiecare zi? How you keep reminding yourself that you don't forget that you need to humble. Yes. Yeah. To maintain this humble Yeah. attitude every time. Actually, in my notes, I was going to talk about that, but I ran out of time. Deci, doream să vorbesc în notițele mele despre așa ceva, dar fiindcă timpul s-a scurs, n-am mai reușit. So let me just quickly mention a couple of things. Doar câteva lucruri vreau să menționez ca răspuns la întrebare. One, we have to develop an eternal perspective. În primul rând trebuie să dezvoltăm în noi o perspectivă eternă. Earlier in Colossians 3 it says, set your mind on things above, not on the things of the earth. Coloseni 3:2 spune, gândiți-vă la lucrurile de sus și nu la cele de pe pământ. And when we reflect on heaven and all of that, reflectăm la cer, la lucrurile eterne, it enables us to be humble. ne întărește, ne ajută să ne smerim. A second thing is, it's important for us to focus on the cross of Jesus Christ. E important să ne concentrăm privirile și gândirea noastră la crucea Domnului Isus. There's a hymn that we sing. I don't think Avem you un sing imn it. în America. It's called When I Survey the Wondrous Cross. When I survey. Yes, when I look upon, survey the wondrous cross. Da, cât privesc la crucea. Este în română, când privesc la vechea tristă cruce. Când privesc la vechea tristă cruce, da? We have it in Romanian as well. You do? Okay. It says, when I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died. Când privesc la crucea, vechea cruce, sau când privesc la cruce și la Hristos care moare pe ea. My richest gain I count but loss, and pour contempt on all my pride. I can't. You can't translate it. But the point is this: that Could you help me, Brother Mark? It's very difficult. Very difficult. Poetry, it's very difficult to translate. yeah. It's a good song, but we can't translate it. But the point is that if we reflect on what Jesus did at the cross, Când noi reflectăm, medităm la ceea ce a făcut Hristos pe cruce, it causes us, like Paul, to say, "I'm the worst of sinners." atunci ne cheamă să ceea ce a spus Pavel, I'm the worst of eu sinners. sunt cel mai de pe urmă păcătos. Yeah. Who can look at the cross and say, "I deserve this"? Cine poate să privească la cruce și să spună, eu am meritat lucrul acesta de fapt? All of us stand at the foot of the cross with humility. No pride there. Și acolo, la poala crucei, cu umilință, când stăm, noi spunem că noi nu merităm ceea ce de fapt ne-a dat Dumnezeu. And the last thing I would mention is how important it is for us to start each day acknowledging our dependence on God. Și al treilea lucru, să recunoaștem mereu în fiecare zi dependența noastră de Dumnezeu. Sometimes we think we're so independent, Uneori noi ne gândim că suntem atât de independenți, but the truth is we are totally dependent on God for dar everything. adevărul e că suntem în mod total dependenți de Dumnezeu. Just think if God decided to take the oxygen away from earth, Doar să ne ia oxigenul Dumnezeu de pe pământ și how much could we accomplish? cât am putea să facem față. Nothing. Nu toți ar avea mari măști. We're totally dependent Noi, on Him. în mod total, 100% And when you're totally dependenți de Dumnezeu. dependent, it's hard to be prideful. Este greu să fii mândru. And so my challenge to us as pastors Atâtea provocări avem ca și păstori. is to hate pride like God hates pride, E să urâm mândria așa cum am urât-o și Dumnezeu. and to take up the mantle of humility Și să luăm acel mandat al umilinței, al smereniei. and be the example to our Și să flock. fim exemplu pentru turma. Thank you for your graciousness in listening. Ascultarea voastră. Let's close with prayer. Okay. Haideți să ne ridicăm în picioare și să ne rugăm Domnul.
Dear Jesus, thank you for setting the example for us. Dragă Iisus,